Nașterea Sfântului Ioan Botezătorul este prăznuită pe 24 iunie. Această sărbătoare este cunoscută în popor și sub denumirea de Sânzeiene sau Drăgaica. Sfântul Ioan Botezătorul s-a născut în cetatea Orinii, în familia preotului Zaharia. Elisabeta, mama sa, era descendentă a seminției lui Aron. Nașterea prorocului Ioan s-a petrecut cu 6 luni înaintea nașterii lui Isus. Nașterea sa a fost vestită de către îngerul Gavril lui Zaharia, în timp ce acesta slujea la templu. Pentru că nu va da crezare celor vestite de îngerul Gavril, Zaharia va rămâne mut până la punerea numelui fiului său. Există o lungă perioadă din viața Sfântului Ioan Botezătorul despre care nu avem informații. Cunoaștem că s-a retras în pustiu, unde a adus o viață de aspre nevoințe, până în momentul în care a primit porunca sa să înceapă să predice. Rolul lui Ioan nu a fost acela de a pregăti poporul pentru venirea lui Hristos, ci și acela de a-l descoperi lumii ca Mesia și Fiul lui Dumnezeu. Mesajul principal pe care îl transmitea Sfântul Ioan era: pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Cei care renunțau la păcat erau botezați în Iordan. Sfântul Ioan le atrăgea atenția celor care ascultau cuvântul său că el botează cu apă spre pocăință, dar va veni Mesia care va boteza cu Duhul Sfânt, pregătind venirea Mântuitorului. Acesta este și motivul pentru care Sfântul Ioan apare în unele icoane ca înger cu aripi. Această reprezentare și are originea în profeția lui Maleahi, unde cel care pregătește calea Domnului este numit Îngerul Domnului. Ioan este nume iudaic, Iohanan, prescurtarea lui Iehohanan, ceea ce înseamnă Dumnezeu s-a milostivit. Rugăciune către Sfântul Ioan Botezătorul. Sfinte prorocule Ioan, înainte mărgătorule și botezătorule al lui Hristos, neputincioasă este mintea noastră în a-ți aduce laude după cuvință, ci destul îți este ție laudă Mântuitorului Hristos, lângă al cărui tron mijlocești, împreună cu Preasfânta Născătoare de Dumnezeu. Pentru aceasta îți mulțumim și cu umilință te rugăm. Tinde mâna cea îngerească și risipește norul gândurilor rele care ne copleșesc pe noi. Adu pace în inimile, casele și obștile noastre. Împacă-ne cu Dumnezeu și cu aproapele nostru. Spre fapte bune ne îndeamnă și cu boldul pocăinței trezește inimile noastre, ca să pricepem prețul mântuirii noastre. Învățătorule al pocăinței, dă-ne darul străpungerii inimii și lacrimi prin care să ne curățăm de păcate și sufletele noastre mai albe ca zăpada să le albim, de fără de legi și de cei puternici ai pământului, care strică rânduiala lui Dumnezeu, scapă-ne prin rugăciunile tale. Sfinte Ioan, înainte mergătorule, tu, despre care Scriptura spune: înainte de a te fi zămizlit în pântece, te-am cunoscut și, înainte de a ieși din pântece, te-am sfințit și te-am rânduit proroc printre popoare. Fii cu noi și ne luminează calea în acest veac, întunecat și vrăjmaș cerului, ca prin rugăciunile tale, fiind păziți înaintea lui Hristos, la judecată, să dobândim partea cea de la dreapta, împreună cu toți caznicii săi. Amin.